găsit cu al 4-lea meu episod de Minecraft Single Player. Nu uitați, dacă mai vreți episod de Minecraft Single Player, nu uitați să dați un like. Eu la 3 like-uri fac următorul episod. Și s-ar putea ca acest episod să fie de cam 14-15 minute. Am mai făcut și eu casa off camera. Și cred că după ce o să terminăm casa aici, casa din copac, ne vom lua tot ce este în chest și ne vom muta aici. Cum ar fi. Aici vreau să pun niște din aia. Uite, așa e mai bine. Uite, văd acolo marea. Așa. Niște. Tot mă duc jos. Îmi iau crafting table-ul. Îl duc sus. Și dacă am să termin episodul acesta, nu uitați să îmi ziceți în comentarii dacă mi-a ieșit casa. Și acolo voi mai pune unul. Cred că voi pune pe tot așa. Tot așa. Așa. Acum de să fac niște furnace-uri. Am mai făcut furnace-uri doar în The Bridges. N-am mai făcut eu până acum. Așa. Mergem să vedem aici în casă. Cred că aici în casă va fi enchantment table-ul. Dacă o să avem un enchantment table. Așa, hai să luăm tot. O să trebuiască să ne luăm patul și patul din câte aș vrea eu va fi, vom mai face un etaj mai sus. Sau cred că în următorul episod vom curăța casa, vom da toate buștenii astea și toate frunzele. Puteți să vedeți câte frunze sunt. Uitați pe acolo, pe acolo. Așa, hai să ne facem niște furnace-uri. Așa. Așa. Acum ce vreau eu să fac? Chiar, dacă tot am târnăcop, topor, așa de să-mi fac și o sabie de iron, dacă tot am fix 2 iron. Așa. Hai să luăm niște sand. Dar nu de pe aici, vreau de undeva. Uite, de acolo am eu. Vreau să iau niște sand ca să fac, să pun acolo ca geam. De aia asta de la începutul seriei acolo. Cât avem 8. Bun. Da, dacă tot să aici da să iau niște carbone ca să pun la celea. Să pun la furnace-uri. Așa. Oare
am zis dacă acest episod îl voi face de 15-14 minute, cred că am zis. Așa, de să punem cât carbone avem, 17. Bun. Să punem la făcut sandul și după să luăm asta patul și să mergem să ne mutăm acolo. Aici va fi enchantment table-ul. Voi cred că credeați că vom sta permanent aici, în jos. Da, hai să luăm și astea. Și asta așa, ne-am mutat. Scările trebuie să le lăsăm. Uite, să seară. Totuși era mai bine să rămân acolo în casa aia. Deoarece acolo nu avea cum să ajungă zombie. Și putea să vă culc oricând. Încă om. Uite așa. Hai să ne culcăm. Unde este patul? Mamă, știu întuneric, ei trebuie să fac niște torți. Așa. Uite, fix 8 bezi, fix 8. 33 torții. Așa. Că am terminat, adică mai trebuie să facem ceva. Hai să mai tăiem niște lemn, dacă tot ne-am culcat, și să facem etajul 2 unde va sta patul și chesturile. Niște lemn ca să facem etajul 2 de la casa noastră din copac. Hai că avem și 2 mere. Hai să facem etajul 2 atunci. Stai, la ce mă gândeam? Aud. Și nu contează. Spargem torța. Să mai punem niște torțe. Dar întâi hai să ne depurăm la mână. Dacă mă gândesc, nu s-ar putea ca aici să fie camera cu chesturi. Da, așa va fi, camera cu chesturi. Uite, mai avem o fază și să ne curățăm pe aici.
cred că vreo 11-12 minute. Сюда сюда ездил. Сильно жито. Uite ca și cum ar fi podul. În clipile astea mă gândesc ce am să fac în următorul episod. Cred că voi mina. Sau cred că voi face o fermă de găini sau cred că voi înfrumuseța ferma de grădină. Mă gândeam că aici se pun niște... Aici o să fie camera mea. Da, aici o să fie camera cu chesturi. Facem un etaj. Stați. Mai avem așa. Stai jucat asta și hai să mâncăm ceva. Așa. Da, dacă mai auziți niște voci pe fundal, să nu le băgați în seamă. Hai să punem și pe aici niște torțe, chiar dacă ar trebui să fie întuneric, deoarece este podul, dar după se spawnează mob și chiar de să fac altceva. Trebuie să arăt așa. Așa de să mai facem niște chesturi. O să scrie așa, hrană și chestii din astea. Ce o să fie chestul cu hrană? Da, și cam atât și cu acest episod. Nu uitați, dacă mai vreți episod dintre acestea, nu uitați să dați like. Eu la 3 like-uri fac următorul episod. Și nu uitați să vă abonați. Eu sunt Ionuț Fătăzâi, v-am pupat. Pa, pa!